Salutare tuturor, eu sunt Rareș și acesta este al 7-lea episod din Minecraft cu Rareș. Haideți să începem. Să intrăm un pic pe lume și astăzi vreau să construiesc un castel. Am mai făcut câteva schimbări pe aici, m-am dus în sat, am mai găsit și cartofi și morcovi, după cum vedeți aici. Și dați așa să dau sonorul mai aici. Am mai înmulțit oile, am mai adus aici câteva vaci. Haideți să încercăm. Nu se pot Gata, le înmulțim acum. Gata, după cum vedeți am făcut multe chestii pe aici. Am găsit morcovi, am plantat și cartofi mulți. Am înmulțit oile, vacile, am făcut o fermă aici mică de sugarcane. Și sugarcane-ul ne ajută, putem să facem zahăr din el și să facem și foi. Bun, am mai strâns aici, uitați câtă lână, aici, nu, aici, vedeți, am 49 de lână și am mai strâns câteva flori ca în viitor să putem să facem, să colorăm acea lână și să putem să facem diferite construcții. Bun, am mai găsit și niște diamante, am găsit încă vreo 4 diamante și acum vreau să ne ducem, să ne luăm diamond pickaxe-ul de aici. Așa, mi-am mai făcut aici pickaxe-ul, mi s-a spart sabia, toporul, am mai făcut rost și de niște, de puțin lemn, aici un stack, 42 și mai avem și aici un pic. Bun. Acum vreau să mă duc să fac rost de obsidian, ca să vedeți cum se face. Deci acum avem această găleată cu apă și acum trebuie să ne ducem în mină la un lac de lavă, să vedem dacă găsim, dar trebuie să găsim fiindcă nu avem cum să nu. Așa, țin minte că cred că, haideți să căutăm pe aici. Știu că am găsit la un moment dat un lac, nu mai știu unde exact. Aici, 2 creeperi. Nu mai mergem pe aici. Cred că în mina aceasta pe care am făcut-o eu aici, am mai săpat. Aici cred că. Bun. Aici cred că am găsit un lac de lavă, numai că nu mai știu prin ce parte. Cred că în asta. Da, cred că în asta. Da, în asta am găsit un lac de lavă. Și am pus așa apa peste ea și s-a făcut obsidiană. Vedeți, ăsta e obsidianul. Dar am găsit mai acolo în capătul tunelului. Au niște zombi. Am mai prăjit și niște cartofi. Am făcut multe chestii pe aici. Am făcut rost și de un stack de iron și mai multe chestii. Bun, aici ar trebui să fie, vedeți cât am săpat. Bun. Aici, nu aici. Cred că în cealaltă parte. Bun. Haideți să căutăm, încerc să merg cât mai rapid. Așa, dacă săriți, este un loc. Mergeți foarte rapid, numai că vă scade foarte mult din mâncare. Dar eu zic că e ok. Bun. Acum să vedem aici câte bucăți avem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Da, deci ne ajung aici. Putem să luăm și de aici. Avem aici niște lavă. Gata. Gata, am făcut aici. Bun, acum o să ne punem aici niște apă ca să
Săpăm obsidianul să nu ni se ducă în lavă. Să o punem aici așa. Bun. Acum o să stau și o să sparg acest obsidian și revin când o să sparg. Revin imediat. Bun, am revenit. Am strâns de aici un pic de obsidian. Am strâns aici. Am strâns 14 bucăți. Este foarte greu de spart. Dar haideți să ne întoarcem înapoi. Nu. Să pun înapoi torța, bun. Ne întoarcem înapoi și acum o să facem portalul spre Nether, adică este o dimensiune. Adică, în traducere, iadul. Spargem aici un pic. Ce aici? Nu știu. Cred că acum am spart, dar... Fine. Bun. Deci acum o să facem un portal de Nether. Avem aici Flint and Steel. Și acum, haideți să ne ducem aici, pe aici, pe undeva. Unde putem aici, undeva. Uitați, ne facem acolo. Lângă casă putem chiar. Da, lângă casă. Aici, dar nu o să vreau să-l fac aici, fiindcă se aude foarte enervat portalul. Și în loc să-l fac acolo, o să-l fac, uitați aici. De fapt nu să-l fac aici, fiindcă arată urât. Haideți, acolo jos. O să facem aici un portal. Uitați, cred că aici. O să-l mutăm de aici, o să facem o cameră pentru el, dar deocamdată, uitați, așa se face. Ne trebuie 10 și am mai făcut cadou pentru enchantment table. Pentru enchantment table, că enchantment table o să ne trebuiască. Încă este ceva foarte bun. Bun. Haideți aici să facem așa. Vedeți și trebuie așa 3 sus, 3 în sus, 2 aici și 2 acolo. Și acum dacă... Haideți să mai săpăm un pic. Ca să fie și totul frumos aici. O să acoperim acolo pe munte ca să nu se vadă urât. Ca și acolo și unde se vede obsidianul. Dar acum, haideți să luăm flint de stilul și uite așa, tot așa se face. Și s-a făcut aici un portal. Acum dacă intrăm în Nether, am făcut un achievement și uitați, așa arată. Uitați o fantomă. Ne-a dat foc. Haideți să ne ferim. Haideți să mergem înapoi. Trebuie să mâncăm. Bun. Haideți că sper să nu ne... Aici, haideți să stăm aici. Bun, și suntem înapoi. Fost un pic speriat acolo. Credeam că mor, dar n-am murit. Bun. Acum haideți să acoperim un pic aici, fiindcă se vede urât. Bun. Așa. O să mă duc și off camera în Nether și o să fac chestii pe acolo, dar un episod este cam plictisitor. Bun. Uitați un Zombified Piglin. Astea sunt niște creaturi și sunt foarte mici și o să se spawneze aici mereu. Așa că deocamdată acum o să blocăm aici portalul. Dar a venit aici. Bun. O să-l blocăm definitiv.
deocamdată, ca să nu tot vină monștrii la noi și să ne bată. Bun. O să lăsăm aici, fiindcă data viitoare, când o să merg în Nether, o să mă atace ceilalți, adică nu stai un porc, nu știu ce, și are o sabie de gol și după aia dacă îl lovim sau îl omorâm pe el, după aia toate creaturile astea, fiindcă ăsta e un bebeluș și toate creaturile și mari și mici o să ne atace după aia și nu-i prea bine. Acum haideți să plantăm și noi aici un pic. Bun, acum vreau să îmi fac castelul și acum o să punem aici obsidianul în chest, de fapt aici. Bun, și cartofii și ăștia o să-i prăjim. Bun, acum vreau să prăjesc stone. Deci, vedeți, dacă luăm aici mai mult cobblestone, haideți să luăm așa mai mult. Eu nu știu câte stacuri avem aici, nu știu exact. Și acum o să le punem așa aici un stack și un stack. Și acum, vedeți, dacă le dăm așa foc, o să ne trebuiască aici 8 reparații. Așa. Așa, și acum, vedeți, aici se face stone. Și din stone-ul acesta putem să facem stone bricks. Luăm și cartofii ăștia. Așa. Și acum, vedeți, dacă ne ducem aici, sau am impresia că și aici, da? Se face stone bricks. Și ăștia, uitați cum arată. Așa arată. Arată foarte fain. Și din asta o să vreau să facem castelul și cu lemn și cu mai multe chestii ca să fie frumos cât de cât. Și când am mers în Nether este foarte periculos, fiindcă acolo se spawnează fantome, ați văzut și voi, și ne dau damage. Și în în Nether vreau să-mi iau și un arc, să-mi fac un arc, fiindcă să omor fantomele, fiindcă sunt foarte enervante. Și dacă nu ai un arc cu tine în Nether, ești ca și bătut. Și că fantomele tot trag în tine și atunci nu mai mori, fiindcă dau și destul de mult damage. Bun, haide să ne culcăm. Și acum vreau în Nether să ne ducem și cu enchanturi. Vreau să ne facem enchantment table-ul, să ne vrăjim niște chestii, să avem mai mult damage la sabie, să dăm cu foc când lovim cu sabia, că nu vreau să mă duc așa. Să-mi fac și măcar niște armură de diamant. Un pic, nu full. Sau poate și full dacă avem mult noroc și găsim multe diamante. De ce nu? Și vreau să mă fac așa pregătit, nu vreau să merg chiar așa, fiindcă e foarte periculos în Nether. Bun, acum aici pe câmpia asta, vedeți cum e câmpia asta, aici vreau să fac tot felul de chestii, adică să-mi construiesc eu chestii random. Nu vreau. Și acum vreau să îmi fac un castel. Aia o să fie casa mea principală cu fermele, aici o să fie fermele de oi și multe chestii. Și acum aici vreau să fac scheleți, mobi, din lână, ce-mi trece mie prin cap mai pe scurt. Și acum vreau să fac un castel, care aș vrea să fie de așa, de 3x3, să-mi trebuiască foarte mult stone bricks. Bun.
aici ar vrea să fie intrarea, așa să intrăm în castel și acum o să facem așa, într-un fel. Vreau să aduc și lemnul la mine, vreau să fac și un design cu niște lemn, că nu vreau să las chiar așa, numai cu stombri, care arăta foarte urât. O să iau așa cu lemn, pac, luăm și de aici, bun. Gata, am luat 36. Mai facem un pic. Gata, avem un stack și... Bun. Acum aici la castel vreau să fac și geamuri. Haideți să ne mai urcăm un pic aici. Așa vreo 6 blocuri. Bun, și de aici vreau să încep un geam. Dar de acum vreau să fac cu niște lemn. Acum vreau să mă duc așa, o dungă cu lemn, așa, și bun. Și aici o să trebuiască să schimbăm aici și acum și așa. Numai că o să trebuiască să schimbăm după aia acolo. Vedeți acolo sus cum nu s-a pus bine. Bun. Acum o să facem și intrarea. Aici. Așa o să facem. Așa de un bloc. Bun. Acum haideți să mai facem și aici. Tot aici. Pac. Bun. Și aici. Mai vreau să fac un pic. Vedeți, acum schimbăm așa. Pac. Bun. Cred că focul destul de ok. Și vreau să-mi spuneți în comentarii ce jocuri să mai fac. De exemplu, că să le fac numai Minecraft pe canal. Să am și jocuri. Mai am și alte jocuri, nu numai Minecraft. Fiindcă ar fi plictisitor să postăm numai Minecraft. Și chiar vreau să fac și alte jocuri, nu numai Minecraft. Dacă aveți o propunere, puteți să mi-o scrieți în comentarii și eu să o iau în considerare. Bun. Hai să mâncăm. Bun. Consuma foarte mult lemn aici, dar eu zic că o să iasă ceva foarte șmecher. Bun, acum facem aici zidul. Bun. 1, 2, 3. Așa. Și aici o să vreau să fie un mic gemuleț. O să vreau să fie un geam, fapt, aici așa. Un geam așa roșu. Cine face așa? Aud un zombie. Da, este de jos de aici, fiindcă aici era un cave și l-am acoperit ca să nu... Dar foarte enervante sunetele de monștri. Bun. Acum facem așa. Și mai facem și acolo un gemuleț. De fapt, chiar aici. Așa. Fie cu două. Așa le-am luat-o. O să facem un pic mai înalt. Bun. Îl facem de fapt așa. Să fie așa, legat un pic. Ca să fie așa cum buștean. Susținere. De fapt aici o să fac așa. Bun. Da. Și aici.
Fiindcă și aici o să vreau să fie un geam. Tot așa roșu. Să fie așa mai interesant. Să-i dea o culoare. Bun. Și aici, în spate, vreau să fac un fel de... iarăși un design așa cu lemn. Mă duc să aduc și wood plank-urile. Ca să se vadă fain. Și aici... nu am aici, dar am aici. Să le luăm și pe astea. Așa. Bun. O să fie construit din wood plank-uri, numai din stone brick și lemn. Așa. Acolo sus, când facem, de exemplu, acum ne ducem un pic. Așa. Bun. Vreau să fac aici un fel de geam. Aș putea zice aici. Uitați ce fac cu ele acolo. Și vacile. Da. Bun. De fapt, nu o să fac. Vreau să fac un geam, dar o să fie așa un geam aici și într-un fel să fie așa. Da, cred că așa e ok. Așa unul lung, tot. Sau în spate putem să facem așa, fără niciun de la, cum să zic, geam, fiindcă este spatele. Bun. Acum aici vreau să fac ceva. Vreau să fac așa, într-un fel. Dar nu mi iese. Da, uitați așa. Nu îmi trebuie un bloc aici în spate. Așa, cred că fac. Și acum aici vreau să pun așa lemnul. Ca și cum de fapt o să vreau să îl pun, da, așa, nu cu așa în interior. Să vreau să fac, uitați așa, punem aici bricul, unde este, pac. Și acum cu lemnul vreau să îl iau și să-l pun așa. Ca și aici, uitați așa să pun un buton, numai că n-am stone. Ne ducem și facem. Sau, nu așa era, nu. Sau un buton de lemn putem să punem. Da, un buton de lemn. Așa. Îl putem să-l punem așa și ca un fel de design, numai că este din lemn și este pe lemn. Și am văzut și eu designul ăsta la mai mulți youtuberi și mi se pare destul de interesant. Bun. Hai să facem un buton de stone. Acum să vedem cum se arată. Facem comparație. Un fel. Uitați așa. Da, eu cred că arată mai bine. Așa ca și cum ar fi aici un lemn. Și acum vreau să pun așa un lemn aici. Și acum aici vreau să pun o scară. Și să urcăm. Sau putem să punem, să vedem unde e lemnul. Cred că aici. Așa, bun. Bun, și aici putem să punem iarăși un buton. Vedem cum arată. Da, cred că arată bine. Și acum iar facem un pic de stone brick. Haideți să ne culcăm, fiindcă este seara și nu vreau să vină monștri la mine. Mi-au crescut și sugar cane-ul.
Și uitați, dacă unde avem sugarcane-ul, îl avem... Sugarcane-ul, unde e? Nu știu exact unde e. Bine, nu-l văd acum. Dar, haideți să ne culcăm înainte. Dar uitați, acum dacă mergem aici și luăm un pic de sugarcane, vedeți? Și el ne crește și acum putem să... Nu, creeper! Nu... Ne-a explodat un pic ferma. De ce? Ia, și aici nu mai e cum. Păi putem eventual să facem chestiunea asta. Bun. Gata. Cred că este. Punem așa. Și pe dirt crește sugarcane-ul. Deci, e la fel. Crește la fel. Așa. Vedeți? Și haideți să punem aici un pic. Să crească, fiindcă... Haideți să vă arăt cum că se pot face și... Da. Așa. Gata. Bun. Și acum mai punem așa 3 și să vă arăt cum se fac foile. Vedeți aici, dacă punem un pic, se face și zahăr. Dar noi nu o să vrem să facem zahăr. Deocamdată. Bun. Și putem să facem și un tort în Minecraft. Dacă vrem, dar nu știu. Vedeți, așa se face o foaie. Și avem aici paper. Nu, mi-am pus după. Așa. Și cu paper-ul facem bookshelf-uri. Vedeți, am strâns și aici niște piele. Unde este? Aici, 22 de piele pentru enchanting table. Pe mine acum mă interesează cel mai mult să înmulțesc vacile. Bun. Bun, și cu asta. Bun. Acum vreau să se înmulțească. Haideți, mai cineva? Nu, mai avem ce să înmulțim? Nu, gata. Bun. Acum, haideți că să continuăm un pic castelul. Bun. De aici vreau să fie niște sticlă roșie. Să fie un episod puțin mai lung, fiindcă am luat și obsidian, mers un pic și nether și facem și castelul. Deci, să fie un episod mai lunguț un pic. Bun. Acum, haideți, fac și eu aici un pic. Unde mi este? Așa. Bun. Aici în spate. Oh, am picat. Haideți să facem și niște scări un pic. Ca să putem să ne urcăm acolo, să ne dăm jos ce vrem noi. Bun, gata. 6 scări. Haideți să mai facem un pic. Așa. Bun. 12 scări. Mai facem așa și eu cred că ne ajunge. Da, 21 de scări sigur ne ajung. Așa, și să ne urcăm un pic până acolo. Uitați aici. Așa, 1, 2, 3, 4, 5. Și ne urcăm aici cu scările. Și ăsta o să fie un turn un pic mai mic. Nu chiar așa de mare. Și acum putem mănânc un pic. Dar uitați că mă mănânc un pic urechea.
Bun, scuzați-mă. Așa. Acum aici vreau să facem 1, 2 și 3. Și acum aici vreau să fie un fel de podea. Dacă putem să facem stați așa. Bun. Și acum iar am picat. Ne ducem aici iarăși. Bun. Vedeți, și aici vreau să fac, nu vreau să completez, uitați aici. Vreau să scot așa și să pun niște lemn. Așa. Pac. Nu, nu așa. Bun. Gata, așa, și aici să mai facem niște geamuri. Aici, vedeți, avem și acolo. Și aici în spate nu mai avem. Bun, și acum aici vreau să fac așa un fel de, nu știu, intrare. Mergem pe aici un pic. Bun. Facem așa, fel de intrare și iar acolo spunem geam. Bun, și o să fie așa un fel de geam aici, geam acolo. Și acum iarăși vreau să pun un detaliu cu un lemn din ăsta aici. Nu știu dacă o să arate frumos, dar încercăm. Așa. Gata, și mai avem niște stampe aici? Nu. Păcate. Haideți să mai culegem un pic. Cred că ne s-a făcut tot la cât am stat aici. Mai avem aici și aici. Bun. Așa. Acum vreau să fac și acoperișul. Îl fac așa acolo sus să pun tot niște lemn. Ca să fie drăguț, zic eu. Bun, și acolo. Așa, și acum iarăși trebuie să legăm aici. Stau așa și... Nu. Bun. Așa, stați. Fac așa. De aici. Bun. Așa și acum. Gata. Cred că este bine. Facem așa aici cu lemne. Eventual mai putem să punem pe aici niște chestii. Și așa. Bun, aici sus vreau să facem tot așa. Asta putem să-l transformăm. Să fac așa, într-un fel. Aici să fie așa vârful castelului, ca să zic așa. Și să punem... Aici mai avem Stonebricks, da. Bun. Se aude o vrăjitoare. Aud o vrăjitoare. Nu știu de unde. Cred că din cave-ul acela, dar nu o să mergem acolo. Cred că în veci. Încă nu vreau să mă atace mobii și în plus văd folosul. Știu că este iron și multe chestii, numai că am destul. Și putem să mergem și în mina aia să minăm. Bun. Acum. Așa, și o să spargem aici
chestiile astea. Bun. Așa și aici. Bun. Acum nu știu dacă să las așa. Nu, o să las așa. Nu cred că. Bun. Și o să mă duc și aici. Nu. Și o tăiem aici cu grijă să nu tăiem și alte chestii. Așa. Nu tăiat aici. Bun. Și imediat terminăm. Bun, gata. Haideți să le luăm. Așa. Cam ne regenerăm și viața. Și haideți să facem zi și să privim la castel pe zi, nu pe noapte. Bun. Haideți să vedem cum a ieșit. Bun. Așa. Gata. Sau cred că ar fi mers mai bine să fie alea legate. Nu știu. Haideți să facem așa și o comparație, să le punem înapoi, să vedem dacă sunt mai bune așa. Cu chestiuțe de astea sau fără. Eu zic că acum, fiindcă nu este legat și nu cred că ar arăta mai bine, cred că arată cu asta în jos așa, ca și cum ar fi legată de ceva. Nu să fie așa plutitoare, fiindcă acum că e așa, pare că plutește și nu arată frumos. Zic eu. Asta e părerea mea. Bun. Acum haideți să vedem cum arată acum. Eu zic că arată mult mai bine. Ce ziceți? Așa. Bun. Haideți aici. Așa. Gata. Și cred că am terminat construcția. Uite, ziceți cum arată. Zic că arată foarte bine. Dar mai trebuie să punem și niște geamuri și atât. Cred că am terminat. Bun, am pus aici și cred că arată ca un castel. Bun, acum haideți să prăjesc un pic geamurile, fiindcă nu vreau să rămână fără geamuri. Deci una, două. Cred că mai am gles în casă, dar cred că de atunci le-am făcut de la casă și nu l-am folosit pe tot. Aici undeva ar trebui. Doar că nu îl găsesc. A, uite, lăsați-l aici. Așa. Acum facem și niște glass pane-uri. De fapt, dacă... Da, așa se face glasul colorat. Trebuie să luăm de ce culoare vreau să facem. De roșu. Da. Luăm așa, punem aici. Bun. Și acum punem așa colorantul în mijloc și glasul așa. Și facem așa glas roșu și după aia facem glass pane și am făcut așa glass roșu. Sau puteți să faceți de ce culoare, numai trebuie să aveți colorantul și colorantul în mijloc și glasul așa și după aia puteți să faceți și glass pane-uri. Eu fac niște glass pane-uri. Așa, hai, nu aici. Așa. Bun. Una și două. Facem și aici. Așa. Și pe aici
puteți să vă spuneți și părerile voastre în comentarii. Ce nu vă place la el sau nu știu, ceva de genul ăsta. Și acum haideți să punem și o ușă. Ideal ar fi să punem o ușă de spruce, adică de brad, numai că nu avem ce să facem. Asta e. Punem ușă normală. Cred că mai avem și un cufăr, dar nu contează. Punem o ușă normală. Să vedem. Așa. Din înăuntru, așa. Bun. Eu zic că arată foarte ok. Vedeți, ne putem duce aici. Ne urcăm. Turn de supraveghere. Ne putem uita pe aici. Bun, eu zic că e ok. Sper că vă place și vouă castelul. Puteți să vă scrieți părerile în comentarii, să ziceți dacă vă place sau nu. Și cam acesta a fost cu videoclipul de azi. Eu sper că v-a plăcut. A fost un videoclip un pic mai lung. Foarte lung. Nu foarte lung, dar a fost un pic mai lung. Eu sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, puteți să dați și un like. Și dacă vă place conținutul meu, puteți să dați și pe subscribe. La revedere!